I'm a little snowman, da? I'm a little snowman. Short and fat. Here is my broomstick. Ei, iată, uită măturica mea. Here is my hat. Here is my hat. Am și pălăria. When the jolly sunshine comes to stay, then I slowly melt away. Mă topesc încetișor când se face soarele, da? Goodbye, snowman. Bye, snowman. See you next year. Ne vedem anul viitor. La revedere, omule de zăpadă. See you next year. Spuneți. See you next year, snowman. Goodbye, snowman. Goodbye, snowman. Stand up. Ne ridicăm. Hai să mai spunem o dată așa cum trebuie. I'm a little snowman. Short and fat. Here is my broomstick. Așa, e bine acum. Here is my hat. When the jolly sunshine comes to stay, then I slowly melt away. Bravo! I melt away. Goodbye, children. Goodbye, children. Goodbye, snowman. See you next year. Stand up. Ei, și credeți că oamenii de zăpadă au doar poezie la noi la engleză? Nu, stimați părinți, avem și cântecel cu oamenii